apă, da? Nu alte substanțe. Că în ziua de azi problemele mari sunt cu dopajul, cu substanțele interzise. Avem aici un domn filiform, un reprezentant al balonului oval. Domnul bun la toate în contextul unui club de rugby. Avem copii cu vârste de la 3 ani până la 18 ani. Da. Și eu le duc niște apă. Asta ziceam că la rugby lumea cam știe la ce să se aștepte. Și atunci nu se accidentează. La fotbal vin băieții de pe PlayStation cu tot modelele, coboară din BMW-uri și intră la meci. Joacă 5 minute, au, mi-a rupt piciorul, au, au, pentru că nu-s pregătiți fizic. Rugby-ul. Aveți băiatul aici, să rămână și bine v-am găsit. Echipă. Bine ați venit, vă așteptăm în echipa noastră. Da. Așa că vă... Trei spectacole mi-au stricat. Vai de mine, trei spectacole. Nu. Eu am făcut niște școli și am ajuns să am tricou cu numărul 4. Dar e tricou de la rugby. Salut! Salut! Alin! Zi ce înseamnă, în termen de rugby, ce înseamnă să porți numărul 4? Jucător de linia a doua. Jucător de linia... Așa, înăltuț, ești. Deci și cu 4 și cu linia a doua. Și ce se face în linia a doua? Să... Ui, domnul ăla ce sare sus, să prindă mingile în aer. A, deci pe mine mă ridică alții. A, a, nu știu dacă te ridică, dar în teorie așa ar trebui. Mulțumesc frumos, am venit să vorbim de bine și tu mă ataci. Ce e aici? Ce se întâmplă? Tineretul joacă rugby. Antrenament. Câți copii sunt acum în medie? Acum pe teren cred că sunt undeva în jur de 100. 100. Ai început cariera de manager, antrenor? Am început cariera de antrenor și am fost nevoit să fiu președinte de club. Și președinte de da, club. Da, sunt președintele clubului și am ajuns din fericire la peste 150 de copii legitimați sau înscriși la Rugby Club Junior. Deci ai și mamă, e și mamă, și tată, și șofer, și om de servici, și președinte, și antrenor și încercăm să le facem. Se ceartă acolo, nu se ceartă. Nu se ceartă. Principiile noastre e tocmai acesta, ca să nu fie fiecare grupă cu antrenorul ei, pentru că suntem 7 antrenori și garantat fiecare antrenor poate să vină cu ceva nou și copiii trebuie să ne cunoască pe toți și atunci încercăm să facem un nucleu în jurul lor. Uite că l-au furat mingea și pleacă, ce face? O furat-o, o scăpat-o. O să intru și eu la, dar să mă familiarizez. Nu? Cu minge rotundă, n-aveți? Nici? Nu, este. La vârsta la care alții zic, mami, dă-mi telefonul, că am fost azi dimineață destul la școală, ei vin. De câte ori pe săptămână vin la antrenamente? De vârsta lor, acolo în dreapta avem pe cei mici, grupa de baby sport, care face de 3 ori pe săptămână. Baby sport? Da, 2 ani am început proiectul ăsta, ați scoborât. Pentru copiii între 3 și 5 ani. Nelly, colega noastră, este educator de meserie și ulterior a devenit și instructor sportiv într-un curs organizat. Se pune la treabă. De rugby și acum se joacă cu ei. Prin joc orice înveți. Ce grupe de vârstă? Campion național la Under 15, Under 14, vicecampion național la Under 16 și locul 3 național la Under 12. Asta spune mult. Și anul trecut am avut tot două campioane naționale, grupele de Under 10 și Under 14. Felicitări! Vă mulțumesc mult! Deci, mișcare, după aia, dacă vine, intervine și pasiunea, e și performanță. Jucăm cu... Ce jucăm? Ce jucăm? Rugby. Facem grămadă? Ce se facem? Cum facem? O zis adevărul. La vârsta mea și la talentul meu, numai arbitru pot să fiu. Trebuie să... Eu... Și trebuie să cazi jos, nu trebuie să cazi jos. Cine ne arată un eseu din plonjon? Hai să te văd. Un eseu din plonjon, hai să văd, să încerc și eu. Și îmi arăți cum să-l fac. Hai, te rog. Și trebuie să te arunci pe aia la final? Radule, fii atent. E bine, Radu, cum face domnul? E bine? Și acum? Fiți atenți că vine Uizu! Mișcare, vedeți? Nu sta să ruginiți.
Trimiteți-vă copiii la un sport. Nu trebuie performanță. Educat corpul. Eu sunt cel mai în măsură să vă spun. Nu faceți să ajungeți ca mine. Sport, mișcare, aer, apă. 2, 3. Ruibi! Bravo! Îmi aveți un placaj. Dominic. Dominic. Nicu și Dominic. Dominicu. Vin. Bravo! Ai și succes la fete, așa-i? Da, da. Asta e o mișcare... A? No, fără să-mi explici, numai fă mișcarea. Ia-l de pe mine! Mi-au zis a mei, du-te la Scrabble, du-te la șah. Ți-o trebuie ție ruibii. Mulțumesc! Cum doritorii, părinții în principiu, cum își pot înscrie copiii la clubul vostru? Ne găsesc pe www.ruibicluj.ro, ruibicluj.ro, junior, pe pagina de Facebook și Instagram. Contact aron@ruibicluj.ro sau aici la teren, cel mai bine. Aici am la baza sportivă din Gheorgheni. La baza sportivă din Gheorgheni, de săptămâna trecută am început antrenamentele și în baza sportivă la terenuri din Mănășturi. Așa. Și avem deja un an jumate vechime și la Vivo în Florești. Bun, foarte bine. Veniți la rugby, e un sport frumos, se joacă în aer liber, înveți disciplina, înveți spiritul de echipă. Tu ce ai învățat? Dacă ar fi acum, după atâți ani de rugby, Alin Miclăuș, să zici ce reprezintă rugby-ul pentru tine, ce ai zice? Sincer, cel mai tare mă gândesc la faptul că nu te lasă să renunți. Nu ai cum să te renunți. Motivează. Te motivează foarte tare, îți dorești să duci la capăt orice sarcină și devii mai responsabil. Cum o plesnit-o? Apropo, cine merge după minci când trec? Aveți un cățel care vi le aduce înapoi? Posesorii de căței să... Serios? Dacă apucă mingea să nu fie spartă... Nu și se uită la minge și zice, voi cu ce minge vă stric? Da. Sportul cu balonul oval. Acum la Cupa Mondială mai luăm noi bătăi, dar pe vremuri sportul era sarcină de partid înainte de 89. Și s-a dat ordin ca România să iasă campioană și la rugby. Era gimnastica, Nadia Comăneci, etc., etc. Și la un moment dat am jucat cu nu știu cineva rugby înainte de 89 și am luat bătaie rău la zero. Și tovarășul Ceaușescu a întrebat a doua zi, cât a fost scorul? Atâta. Și după aceste câteva secunde zice, și cine a stat în poartă? Dacă n-am avut portar bun, în tot și în toate stângaci. Zi Bogdan, așezăm mingea. Eu îmi pun de obicei cusătura pe mijlocul buturilor și... Deci ți-o focusezi așa cum... Da. Te rog, ia să te mai văd odată. Bun. Aici cam ce distanță? Cam 10-15 metri? 20. No, te rog, pune-i cusătura. Mulțumesc. Nu aplaudați, mulțumesc. Putem la montaj, da? O faci, Vlad, să treacă acolo printre ele, bine? Mersi. Mă leg cu ei și după aia introduc. Prima dată mă leg. Bind. Pune mâna. Acum introducem balonul. Bind. Set. Luăm din spate. Du balonul în spate. L-am luat. Yes! Bravo! Mâinile sus! Felicitări! Campionii! Succes în continuare! Aplauze! Vă aplaud pe toți! Bravo! Succes! Și ăsta la Miclăuș. Bine! Mi s-a spus brațul de aur. Succese!